Black Myth Wukong este jocul fenomen al momentului, unul care a doborât mai multe recorduri pe Steam încă de la momentul lansării. Astăzi vedem cum rulează acest joc pe un PC, în centrul căruia stă o placă video Nvidia GeForce RTX 4070 Ti. Black Myth Wukong vine cu o grafică extrem de detaliată, cu peisaje complexe și introduce unele dintre cele mai spectaculoase efecte. Mă refer aici în special la suport pentru tehnologia Full Ray Tracing, cunoscută și drept Path Tracing. Aceasta poate fi activată din meniul cu setări, unde va fi nevoie să alegi și nivelul Very High spre a folosi întreg potențialul Full Ray Tracing. Vorbim despre o tehnologie care simulează cu acuratețe comportamentul luminii în întreaga scenă, cu raze trasate precis, cu reflexii exacte și cu un interval dinamic mai extins, care scoate la iveală detaliile atât din zonele puternic luminate, cât și din cele întunecate ale aceluiași cadru. Reflexiile sunt afișate la rezoluția maximă aleasă pentru joc și sunt reproduse chiar și cele mai mici particule ale luminii din cadru, inclusiv cele semi-transparente, foarte greu de gestionat până acum. Numai că, alături de o placă video precum Nvidia GeForce RTX 4070 Ti, Black Myth Wukong poate fi jucat cu toate detaliile grafice la maxim și în perfecte condiții, adică la un FPS mai mult decât decent. Iar aici intervin tehnologiile care se bazează pe puterea imensă a inteligenței artificiale pusă în scenă prin Nvidia DLSS 3. În Black Myth Wukong este disponibilă funcția Frame Generation, care poate introduce cadre suplimentare generate extrem de precis de AI între cele randate de unitatea grafică dedicată. Așadar, prin intermediul nucleelor Tensor, dedicate proceselor AI, orice placă video Nvidia GeForce RTX din seria 40 va debloca toate funcțiile puse la dispoziție de DLSS 3 în Black Myth Wukong. Iată de exemplu câte cadre pe secundă sunt obținute fără DLSS Frame Generation activat și iată la câte se ajunge odată ce punem la treabă această tehnologie bazată pe AI cu o placă video Nvidia GeForce RTX 4070 Ti de partea sa. Diferențele sunt uriașe ca performanță atunci când nivelul Super Resolution este mai mic de 50 și astfel se activează modul Performance, dar poți alege o calitate mai ridicată a imaginii cu o mică reducere a numărului FPS dacă muți sliderul ceva mai la dreapta și te duci deci spre modul Quality. În funcție de preferințe, fiecare jucător va găsi cu siguranță setările ideale pentru el, iar apoi se poate bucura în voie atât de performanță, cât și de o calitate excelentă a imaginii, când Full Ray Tracing și Nvidia DLSS 3 lucrează împreună. Din partea mea, dacă vrei să joci la potențial maxim Black Myth Wukong, atunci o placă video Nvidia GeForce RTX din seria 40 reprezintă cea mai bună opțiune.